Ucraina a lansat un nou val de atacuri asupra Rusiei. Forțele Kievului au reușit de data asta să-i lovească pe ruși exact acolo unde îi doare mai tare. Au fost explozii la mai multe fabrici unde se producea alcool, dar și etanol. În 2024, consumul de alcool în Rusia a atins cel mai înalt nivel din ultimii 8 ani. Ministerul rus al apărării a declarat că unitățile sale de apărare aeriană au distrus un total de 18 drone ucrainiene în cursul nopții. O explozie a zguduit uzina biochimică din Tambov, în sud-estul Federației Ruse, provocând un incendiu de scurtă durată. Potrivit informațiilor preliminare, nu există victime. Uzina, situată la aproximativ 450 km sud-est de Moscova, este unul dintre cei mai vechi producători ruși de produse de importanță strategică pentru stat, în principal etanol. În regiunea rusă Tula, care se învecinează la nord cu Moscova, un alt atac cu drone ucrainiene a avariat două distilerii. Guvernatorul regiunii a transmis că nu sunt victime și că situația este sub control. Un alt atac cu drone a avariat o cazangerie și o clădire nerezidențială în regiunea Briansk, din vestul Rusiei, care se învecinează cu Ucraina. Nu a existat niciun comentariu imediat din partea Ucrainei. Kievul a declarat adesea că atacurile sale aeriene din interiorul Rusiei vizează infrastructura esențială pentru eforturile de război ale Rusiei și sunt un răspuns la bombardamentele neîncetate ale Moscovei asupra teritoriului ucrainian. În 2023, rușii cu vârste de peste 14 ani au cumpărat în medie 8 litri de alcool pur pe cap de locuitor, nivel care nu a mai fost observat din 2015. În 2024, consumul de alcool în Rusia a atins cel mai înalt nivel din ultimii 8 ani.